Cu siguranță v-ați întrebat ce ați putea vizita atunci când ajungeți într-un anumit județ, fie în vacanță sau fie chiar din întâmplare. Așa că astăzi, seria noastră de episoade continuă cu ce poți vizita în județul Arad. Dacă apreciați munca depusă la acest episod, dar și la această serie, ne-ar ajuta enorm dacă ați apăsat butonul de like, pe cel de subscribe, dacă ați lăsat un comentariu și, de ce nu, dacă i-ați dat și un share. Județul Arad este situat în vestul României și cuprinde teritorii din Partium și din Banat. Județul se întinde de o parte și de alta a Mureșului și a Crișului Alb, un județ plin de istorie, în care influența vestică se simte foarte puternic, nu degeaba Aradul fiind numit Mica Vienă. Fără să ne îndepărtăm de Mica Vienă, chiar în acest oraș se regăsește Gara din Arad. Gara din Arad, numită și Gara Mare, este cea mai mare gară din județul Arad și una dintre cele mai importante gări din vestul țării. Gara Arad a fost construită de către arhitectul arădean Lajos Santai, lucrările la aceasta începând în anul 1905 și fiind finalizate în 1910. În octombrie 1944, gara a fost puternic bombardată de către trupele germane, iar apoi a fost refăcută între anii 1950 și 1953. Cea mai recentă modernizare a gării a început în aprilie 2012, aceasta fiind partea proiectului de reabilitare a căii ferate dintre Curtici și Simeria. Dar luăm trenul din gară și cu bagajelul în spate ne îndreptăm spre stațiunea Moneasa. Stațiunea Moneasa se află la 110 km de Arad și la 20 de km de orașul Sebiș. Stațiunea este situată într-o mică depresiune de pe Valea Moneasa, la poalele munților Codru Moma, la o altitudine medie de 280 de metri. În 1835 s-a menționat pentru prima dată folosirea apelor termominerale din regiune. Într-un raport din 1854 stă scris că stațiunea a fost vizitată de 27 de turiști. După ce Ministerul de Interne Imperial de la Viena i-a conferit titlul de stațiune balneară, numărul de turiști a crescut în anul 1895, venind aproximativ 2000 de persoane. În zona stațiunii Moneasa se pot vizita următoarele obiective turistice: peșterele Liecilor, cariera de marmură, izvorul Piatră cu Lapte, Grota Urșilor, Cuptorul de Fier, rezervația de Nuferi, Vârful Izoi, Stânca Laptelui, platoul Karsnic și cetatea Deznei. După băile termale de la Moneasa, s-ar putea să ai nevoie și de un moment de liniște spirituală, așa că trebuie să ajungi la mănăstirea Ratna din orașul Lipova. Biserica Sfânta Maria Ratna își are începuturile în jurul anului 1551, fiind întemeiată de călugării franciscani veniți din Bosnia. În anul 1695, sultanul Mustafa a asediat Lipova și a incendiat biserica, ce a ars până la temelie. Biserica actuală a fost construită între anii 1727 și 1826, în stil baroc, iar în anul 1911 au fost înălțate ambele turnuri de 30 de metri. Mănăstirea Radna cuprinde 3 părți construite în jurul curții, iar biserica este lăcașul de cult ce poartă denumirea Maria Ratna. Urmele istoriei din acest județ pot fi regăsite la cetatea Șoimoș din orașul Lipova. Cetatea a fost construită la sfârșitul secolului al XIII-lea de către o familie nobiliară. Istoricii au presupus că ar fi vorba despre Paul, ban de Severin, între anii 1272 și 1275, care ar fi cedat-o mai întâi fratelui său Nicolae, iar apoi nepotului său de frate, Posa, fiul lui Ioan, în anul 1278. Există și o legendă ce face referire la construcția cetății Șoimoș, alături de cetățile Șiria și Dezna. Se spune că cele 3 cetăți au fost ridicate de 3 surori avide de putere. Odată terminate, fortificațiile lor s-au prăbușit instantaneu, iar pedeapsa pentru sufletul hain al fetelor a fost să se transforme în șerpi albi cu o coroană de aur pe cap și o cheie de argint în gură. Numele cetății Șoimoș provine din cuvântul maghiar Solimoș și derivă de la activitatea care a făcut-o celebră în Evul Mediu, creșterea șoimelor de vânătoare. Tot o stațiune turistică, de data asta ceva mai modernă, este și Băile Lipova din orașul Lipova. Stațiunea Băile Lipova este o stațiune balneoclimaterică situată la 30 de km de orașul Arad și la 3 km de Lipova, în lunga Mureșului. Stațiunea este renumită pentru apele minerale carbogazoase, biocarbonatate, ferruginoase, sodice, magnezice și hipotone, descoperite încă din secolul al XIX-lea. Aici puteți regăsi tratamente cu băi calde cu apă minerală, hidroterapie, electroterapie sau chiar o cură internă cu apă minerală. Stațiunea este recomandată pentru tratarea afecțiunilor cardiovasculare, afecțiuni ale tubului digestiv, afecțiuni hepatobiliare și afecțiuni respiratorii. După investiții masive, stațiunea Băile Lipova poate fi denumită Perla Voiei Mureșului. Aceasta oferind o mare diversitate de servicii, condiții occidentale de cazare și o atmosferă specifică marilor stațiuni europene.
cei care totuși vor să cunoască mai mult din istoria acestui județ nu pot rata cetatea Ineu. Cetatea Ineului se află situată în orașul Ineu, pe cursul Crișului Alb, între munții Zarand și munții Codru-Moama, la o distanță de 57 de kilometri față de municipiul Arad. În anul 1541, cetatea devine o verigă de apărare însemnată în lupta anti-otomană a celor trei țări române, iar în 1566 ajunge să fie cucerită de către otomani, aceasta capitulând abia în anul 1595. În urma victoriei de la Schellenberg din 1599, Mihai Viteazul pune stăpânire pe aceste locuri, garnizoana Ineului participând în lupte alături de el. Mai târziu a fost cucerită de către trupele habsburgice, apoi a fost un centru de regiment grăniceresc, iar după anul 1870 a fost reconstruită în stil neoclasic, cu elemente ale renașterii târzii și ale barocului. Cetatea este compusă dintr-o curte interioară, dispusă pe două niveluri și având forma unui patrulater cu câte un bastion de apărare în fiecare colț, care permiteau acțiunea eficace a artileriei, încă văzându-se urmele unor deschizături adaptate pentru găurile de foc. Dar să zicem că vă aflați în județul Arad într-o zi călduroasă de vară și vă gândiți ce puteți face pentru a vă răcori. Ei bine, pentru asta există Strandul Neptun din orașul Arad. Strandul Neptun din Arad este una dintre cele mai frumoase zone de distracție din oraș. Strandul Neptun bucură privirea vizitatorilor prin modul de amenajare al spațiului. Acesta se bucură de un spațiu verde destul de mare, dotat cu multe specii de plante și arbori. În interiorul strandului Neptun, vizitatorii pot să consume băuturi ori să mănânce la cele peste 100 de baruri, restaurante și pizzerii. Terenurile de tenis, fotbal și volei întregesc atmosfera din interiorul strandului. Strandul Neptun din Arad a devenit de-a lungul timpului atracție pentru numeroși turiști atât ziua, cât și pe parcursul nopții prin zecile de baruri și restaurante ce se regăsesc aici. O clădire absolut superbă, cu scop administrativ din orașul Arad, este Palatul Administrativ. Palatul Administrativ din Arad reprezintă o clădire frumoasă ce adăpostește câteva instituții importante, aici regăsindu-și sediul prefectura, primăria și Consiliul Județean. Acesta este construit în forma literei U. Ceea ce captează atenția este turnul său de 54 de metri, ce are în vârf un orologiu elvețian, ce datează din anul 1878, redonând din oră în oră cântece patriotice. În fața palatului se pot remarca mai multe elemente istorice, ce datează din perioada tragicilor evenimente din decembrie 1989. Stai! Înainte să continuăm, te-aș ruga să apeși butonul de like și pe cel de subscribe, ca acest videoclip să fie recomandat cât ori mai multe persoane. Vizita voastră prin județul Arad se poate transforma într-una dulce. Asta dacă ajungeți la Muzeul Cofetăriei. Ioan Gui, un arădean specializat în arta cofetăriei, și-a transformat casa în primul muzeu al cofetăriei din țara noastră. După 40 de ani în care a învățat cele mai sofisticate rețete, maestrul din Arad a deschis un muzeu dotat cu fel de mașini, cântare, forme de ciocolată, bomboane și turtă dulce, precum și ustensilele necesare preparării dulciurilor. Biblioteca maestrului numără peste 500 de volume de cofetărie și bucătărie. Din acestea, aproape 50 datează din perioada interbelică. Printre cele mai spectaculoase creații ale maestrului Cui se numără torturile de mireasă, trandafirii și stema Republicii Socialiste România. Ghidându-și viața după dictonul "trebuie să pui și suflet în prăjitură, nu numai zahăr", Ioan Gui este unul dintre puținii oameni care pot afirma că lumea dulciurilor nu mai are nicio taină pentru el. Mergând mai departe, o altă mănăstire superbă pe care trebuie să o vizitați în județul Arad este Mănăstirea Gai. Mănăstirea Gai se află în nord-vestul județului Arad și a fost ridicată între anii 1760-1762 de episcopul Sinasie Ivanovici, servind ca reședință episcopală de vară. După demolarea vechii catedrale a Aradului, în anul 1861 au fost strămutate și înmormântate la Gai, în interiorul altarului, rămășițele pământești ale episcopilor înhumați în catedrală. Reînființată în 1964, în prezent este Mănăstire de Maici. Complexul, după dorința ctitorului său, episcopul Sinesie, a fost construit în stil baroc. Conform cerinței lui, biserica făcea corp comun cu conacul, care era atașat bisericii pe latura de nord. Întregul complex arhitectonic se înscrie într-un plan în forma literei U, aceasta datorită celor două ieșinduri marcate de absida bisericii și cea a unui paraclis interior din zona de nord-est a conacului. Tot un monument impresionant demn de vizitat este și Catedrala Catolică, cunoscută și ca Biserica Sfântul Anton de Padova. Catedrala Catolică din Arad reprezintă unul dintre cele mai însemnate obiective turistice
fiind considerat de arădeni un monument istoric de referință pentru întreaga regiune. Turnul catedralei are o înălțime destul de mare, măsurând 56 de metri. Acesta reprezintă punctul cheie al întregului ansamblu, fiecare turist fiind impresionat de frumusețea și măreția sa. Întreaga clădire are la bază elemente renascentiste. Catedrala catolică din Arad a fost construită între anii 1902-1904, respectând detaliile stilului renascentist. Coloanele masive susținătoare a intrării, frontispiciul și turnul acesteia fiind gândite și analizate cu multă grijă. În interiorul acesteia putem admira statuile Pieta și Trinitas, precum și câteva inscripții care ne aduc aminte de epoca construcției sale. Amprenta spirituală este puternică în județul Arad, precum este în toată țara, dar aici măreția de care dau dovadă lăcașurile de cult este ceva deosebit, excepție de la această regulă nefăcând nici Biserica Roșie din orașul Arad. Așa cum în regiunea Ardealului cunoaștem deja istoria Bisericii Negre, pe care v-am prezentat-o într-un episod ce apare chiar acum în colțul ecranului, se pare că arhitecții s-au gândit să clădească exact opusul acesteia în Arad, prin construcția Bisericii Roșii. Biserica Roșie din Arad reprezintă un punct de atracție pentru miile de turiști ce se află în trecere prin localitate. Nu pot trece fără a admira frumusețea și măreția, dar mai ales farmecul său exterior, destul de aparte, ca urmare a cărămidii șlefuite. Înălțimea Bisericii Roșii nu are cum să nu se facă remarcată, indiferent în ce zona orașului te-ai afla, turnul său fiind construit pe o înălțime de 46 de metri. Cu toate că în momentul finalizării lucrării, biserica a avut 3 clopote de dimensiuni foarte mari, în greutate de 1590 de kg, regimul din primul război mondial a ordonat distrugerea a 2 dintre ele pentru a se fabrica proiectile. Înainte să continuăm, vreau să vă amintesc că am activat funcția de membri ai canalului și dacă cumva vreți să ne susțineți munca, vă recomand să luați cea mai mică opțiune din cele 3 disponibile. Castelele se regăsesc pe tot teritoriul României, dar este posibil ca acesta pe care ți-l vom prezenta să te impresioneze mai mult decât altele, și anume Castelul Purgli. Exteriorul castelului este bogat dantelat, fiind prevăzut cu o serie de turnulețe inspirate din arhitectura feudală. Interiorul a fost păstrat intact, remarcabil fiind tavanul lucrat artistic, prevăzut cu casete de lemn. Sufrageria, salonul și sala mare, situate la parter, se remarcă datorită ornamentației specifice. Castelul, anexele și parcul ocupă o suprafață de aproximativ 5 hectare. Castelul a fost construit în 2 etape. Prima clădire a fost ridicată în 1850, construcția fiind finalizată în a doua etapă în anul 1889. Construit în stil secesion, castelul a aparținut familiei Purgli. Știți și voi că toată țara a fost cândva împânzită de cetăți, ce aveau rolul de a veghea asupra zonelor în care erau construite. Ei bine, în județul Arad puteți ajunge să vedeți și ruinile cetății Șiria. Zidită pe dealul cetății, la 496 de metri altitudine, ruinile cetății Șiriei domină întreaga regiune. Stilul cetății este romanic, donjonul este masiv, locuibil, prevăzut cu 2-3 etaje, iar la partea superioară dispune de creneluri. Cetatea s-a menținut aproape intactă până în anul 1784, an în care a fost distrusă de trupele habsburgice, astăzi rămânând doar ruine. Cetatea Șiriei datează din secolul al XIII-lea, considerându-se că partea cea mai veche a cetății a fost donjonul, iar restul zidurilor au fost adăugate treptat până în secolul al XVI-lea. În vizita voastră prin județul Arad, puteți să găsiți chiar și urmele literaturii românești de mare valoare, vizitând Casa Memorială a lui Ioan Slavici din comuna Șiria. Ioan Slavici s-a născut în comuna Șiria, din județul Arad, la 18 ianuarie 1848. Casa în care s-a născut nu se mai păstrează deoarece a fost demolată pe la 1900, iar astăzi se cunoaște doar locul unde aceasta a existat. Actuala Casă Memorială Ioan Slavici a fost inaugurată în 1950 la comemorarea a 25 de ani de la moartea sa. Colecția documentară aflată în muzeu este, în mare parte, donația uneia dintre fetele lui Ioan Slavici și a fiului ei, Alexandru Struteanu. Din colecție fac parte cărți din opera scriitorului, ziare, reviste, fotografii și mobilier de epocă. Printre obiectivele pe care le puteți vizita astăzi în județul Arad se numără și Mănăstirea Bezdin din comuna Secu Sigiu. Mănăstirea Bezdin este o mănăstire a comunității sârbe, situată în apropiere de satul Munar, pe malul drept al râului Mureș. Mănăstirea a fost înființată în 1539 și poartă hramul Adormirii Maicii Domnului, prăznuit la data de 28 august.
Numele mănăstirii vine de la părâul Bezdin, care formează o serie de mlaștini cu mulți tufăriși, creând totodată un peisaj deosebit de pitoresc. Mănăstirea a fost incendiată de turci în timpul ocupației otomane a Banatului, dar nu a fost părăsită de către călugări, care au ridicat o biserică din lemn în care au slujit până la construirea celei de acum. Biserica de cărămidă s-a construit după anul 1690, în stil bizantin, în formă de treflă cu 3 abside. Un alt loc cu totul și cu totul impresionant, la care o să vă doriți să ajungeți să-l vedeți, este Castelul Regal din comuna Săvârșin. Castelul Regal de la Săvârșin din județul Arad a fost construit între anii 1650-1680 de către familia Forai. În noiembrie 1781, răsculații lui Horea, cărora li s-au alăturat iobagii de pe domeniul Săvârșin, au dat foc castelului, care a ars până în temelii și întreaga arhivă a fost distrusă. Iar din acest motiv nu se mai cunoaște succesiunea exactă a proprietarilor. Castelul a fost refăcut la începutul secolului al XIX-lea, în stil neoclasic și a fost prevăzut cu etaj și un frumos balcon. Clădirea castelului a suferit în cursul decenilor multiple transformări interioare și exterioare. Prin drumețiile voastre, poate veți simți nevoia de relaxare, de odihnă, de care puteți avea parte în grădina botanică din comuna Macea. La 23 de km de orașul Arad, grădina botanică a Universității de Vest se întinde pe o suprafață de 21,5 hectare și se constituie ca o importantă bază didactică și de cercetare pentru studenții și corpul didactic de la facultățile de profil ale universității. La intrarea în grădina botanică, vizitatorul este întâmpinat de un alt vizitator care conține câteva specii de plante și arbori ocrotite de lege. Fără să ne îndepărtăm de grădina botanică, ultimul obiectiv turistic din județul Arad pe care vi-l propunem este Castelul Macea. Situat în localitatea Macea, județul Arad, Castelul Macea este un monument istoric și arhitectonic. Castelul este înconjurat de un parc dendrologic ce ocupă o suprafață de 17 hectare. În parc se găsește și monumentul și mormântul comun al generalilor Damianix și Lachner din armata revoluționară maghiară, executați la Arad în 1849. Ansamblul castelului, cu cele două corpuri de clădire, clădirile anexe, bazinul de not, grădina cu serie și parcul dendrologic, merită vizitate de toți cei care iubesc istoria, frumosul și arta. Dar pentru că episodul nostru a ajuns la final, dacă ți-a plăcut, te-aș ruga să-i dai un mare like și un subscribe la canal, iar dacă ai ratat vreun episod de până acum din această serie, îți apare chiar acum în colțul ecranului un buton către celelalte episoade. Chiar acum poți vedea membrii canalului care susțin munca noastră, iar până data viitoare, stay safe!